Salutare lume! Andrei aici pentru Multilingo. Sunteți pregătiți? Sunteți pregătiți să aprofundați limba engleză? Sper că sunteți, pentru că aceasta este partea a doua din seria Chiar acum pentru engleză, unde o să vă învăț tot ceea ce trebuie pentru ca voi să deveniți periculoși în limba engleză. Așa că, iată-ne! Cum începem? Ei bine, înarmați-vă cu cafeaua și cunoștințele din episodul 1, unde am învățat despre cum salutăm, cum ne introducem și câte ceva despre mâncare. O să discutăm mai departe despre această temă minunată, mâncarea, și o să avem exemple concrete. Mai exact, vom găti împreună o mâncare simplă, care m-a ajutat să trec prin anii grei de studenție. Gătitul este atât de distractiv, iar combinat cu limba mea străină favorită, engleza, și. Abia aștept să vă arăt. Revenim acum la tema: de ce anume aveți nevoie pentru a învăța în acest curs? Nimic. La fel ca în episodul 1. Nimic. Iar atunci când spun nimic, mă refer bineînțeles la cafea. Aveți nevoie de cafea. Hei, n-am creat eu regulile pentru învățarea limbii engleze. You'll need coffee. You will definitely need coffee. Doresc să fac un shout-out masiv celor de pe Patreon și membrilor canalului, cu ajutorul cărora pot continua să fac astfel de videoclipuri. Hai să ne mutăm de aici în bucătărie. Țineți minte, e vorba de studenție. Mâncarea trebuie să fie simplă, tasty, gustoasă, filling, sățioasă și, mai important decât orice, as cheap as possible, pe cât de ieftin posibilă. Because we don't have a lot of money. Deoarece nu avem mulți bani. Bun, hai să scriem toate astea. Am spus că trebuie să fie gustoasă. Să scriem aici gustoasă. Adică în engleză tasty. Tasty. Repetați cu mine. Tasty. Trebuie să fie gustoasă mâncarea. 1 la mână. 2 la mână. De fapt, asta era 2 la mână. 1 la mână trebuie să fie simple. Simple to cook. S-I-M-P-L-E, care înseamnă simplu. Tăticul, amigo, francezul, omul negru și piticul. Pentru cei care ați fost născuți în anii 80 sau 90, care ați copilărit în anii 90. Bun, trebuie să fie simple, tasty, filling, sățioasă sau sățios, sățioasă, și scriem aici filling. F-I-L-L-I-N-G. Filling. Trebuie să fie filling, trebuie să fie sățioasă. Țineți minte că în limba engleză nu aveți genuri la astfel de cuvinte. Simple nu este simplă sau simplu, este doar simple, atât. Nu aveți un gen masculin și feminin. Bun, am mai spus apoi că trebuie, mai important decât orice, să fie as cheap as possible, pe cât de ieftin posibil. Deci avem aici ieftin. Doamne, nu mai știu să scriu. Ieftin, adică cheap. C-H-E-A-P. Cât de ieftin posibil, as cheap as possible. Hai să scriem din nou aici. As cheap as possible. Pe cât de ieftin posibil. Aici avem niște Kaiser afumat, care în română se pronunță Kaiser, pentru proteine și aromă. Avem apoi cartofi pentru carbohidrați și ceapă pentru... Ei bine, e baza pentru orice mâncare. Acum, haideți să ne organizăm ingredientele, adică în engleză the ingredients. Oida, nu știu dacă înțelegeți ceva din ce am scris aici. The ingredients. Tac. Bun. Ce am spus că avem? Avem Kaiser. Kaiser afumat, adică smoked pork. Pork afumat. Apoi am spus că avem cartofi, adică potatoes. Potatoes. Să scriem și aici? Pork afumat. Apoi potatoes. Cartofi. Apoi am spus că mai avem onions. Onion.
și cu S pentru plural. Pl, care înseamnă ceapă. Pentru singular. Onion, ceapă. Bun. Apropo, știați că numele de Kaiser provine din germană și înseamnă împărat? The word is of German origin. The word is of German origin. Cuvântul este de origine germană. The smoked pork is incredible. It is this nice slice of smoked meat that can either be eaten fresh or dried. It's simple seasoned, it's smoky, meaty, and it makes food taste just amazing. First off, mai întâi, hai să scriem toate chestiile astea, ce ziceți? Ne dăm în jos. Și acum, tot ce am spus mai înainte. The smoked pork is incredible. Incredibile. Asta e un C aici. Incredibile. Incredible. The smoked pork is incredible. Porcul afumat este incredibil. It is this nice slice of smoked meat. Hai să scriem și asta. Meat. Este această nice. It is este this, această nice, frumos, frumoasă sau nu prea este o traducere directă a lui nice, e nice, e frumos. Slice înseamnă felie of de smoked meat, carne afumată. Smoked meat, meat, carne smoked afumată. That can either, care poate fi either, fie eaten, mâncat, fresh, proaspăt, or fried, sau prăjit. Este această frumoasă bucată de carne afumată care poate fi mâncată fie proaspătă sau prăjită. În cazul nostru de față o să o prăjim un pic. In our case, we're going to fry it a little bit. We're going to fry it. It's simple seasoned, it's smoky, meaty, and makes food taste just amazing. So, it's simple seasoned and makes food taste just amazing. Just amazing. Este condimentată simplu carnea. It's smoky, este afumată. Meaty, cărnoasă. And makes food taste just amazing. Și face ca mâncarea să fie pur și simplu amazing. Super, minunată. First off, mai întâi, we want to peel the potatoes. Hai să scriem asta. First off, mai întâi, we want to peel the potatoes. Potatoes. First off, we want to peel the potatoes. First off, mai întâi, we want, noi vrem to peel the potatoes. To peel, am spus în videoclipul precedent că înseamnă să curățăm the potatoes, cartofii. First off, we want to peel the potatoes. Vrem să curățăm cartofii de coajă. Mai țineți minte videoclipul precedent? Peel the potatoes and wash the tomatoes, please. Ei bine, roșii nu o să folosim. Următorul lucru este să tăiem ceapa. Aici avem slice, pentru atunci când tăiem, sau mai bine spus, feliem ceapa, to slice an onion. Hai să scriem asta. Slice an onion. To slice an onion. A tăia o ceapă. To slice, a tăia an onion, o ceapă. Și am spus că to slice este pentru atunci când vrem să tăiem, sau mai bine spus să feliem ceapa. To slice an onion. Atunci când tăiem inițial ceapa, de fapt noi o feliem. Iar pentru a tăia mărunt vom spune dice sau chop. Avem dice sau chop. Punem un to dice or chop an onion, care înseamnă a mărunți o ceapă. To slice
din nou, to slice an onion, a tăia o ceapă, to dice or to chop an onion, a mărunți o ceapă. Și avem în engleză expresia to slice and dice, a felia și a mărunți. Slice the onion in half and then chop it. Tăiem ceapa în două și apoi o feliem. Hai să scriem și asta. Slice the onion in half and chop it. Slice the onion in half, taie onion, ceapa in half, în jumătate, and chop it, și mărunțește-o. Eu nu acord mare atenție la felul cum tai ceapa, pentru că este o rețetă simplă. Dacă aveți voi o metodă mai bună de a tăia ceapa, spuneți-mi într-un comentariu mai jos. For this recipe, we don't even need oil. Și asta înseamnă că pentru această rețetă nici măcar nu avem nevoie de ulei. Hai să scriem asta. For this recipe, pentru această rețetă, we don't. Don't, D-O-N, apostrof T, este prescurtarea lui do not. We do not even, măcar, nici măcar. Don't even, nici măcar. We don't even need oil. Avem nevoie. We don't even need oil. Nici măcar nu avem nevoie de ulei. Să pun aici un nu. Avem nevoie de ulei. For this recipe, we don't even need oil. Și de ce anume nu avem nevoie de ulei? That's because there's already fat in this piece of meat. That's because there is already fat in this piece of meat. Deoarece există deja grăsime în bucata asta de carne. Hai să scriem și asta. That's because there's already fat in this piece of meat. Asta deoarece este deja grăsime în bucata aceasta de carne. So first we add the meat. Așadar, mai întâi, firstly, we add the meat. We add, adăugăm the meat, carnea. Deci mai întâi adăugăm carnea. Onions. Then, apoi, we add, noi adăugăm the onions. Apoi adăugăm cepele. We boil the potatoes separately. Hai să scriem și asta. We boil the potatoes. We boil the potatoes separately. We boil, noi fierbem the potatoes, cartofii, separately, separat. Let the onions change color a bit, and afterwards we add the boiled potatoes. Ok, hai să facem un pic mai mult loc aici, să mutăm totul. Deci am spus first off we add the meat, then we add the onions. Mai întâi adăugăm carnea, apoi adăugăm cepili, apoi adăugăm cepili. We boil the potatoes separately. Fierbem cartofii separat. Let the onions change color a bit, and afterwards add the boiled potatoes into the mix. Let the onions change color a bit. Lăsați cepilii să schimbe culoarea un pic, and afterwards, și apoi, adăugați the boiled potatoes, cartofii fierți, into the mix, în mix. Let the onions change color a bit, and afterwards add, nu se vede bine, așa, and add the boiled potatoes into the mix. Lăsați cepele să schimbe culoarea un pic și apoi adăugați cartofii fierți în mix. Bun. Adăugăm și apa? Bine înțeles. Let's add the water as well into the mix. Hai să adăugăm și apa în acest mix. Let's add the water as well into the mix. Hai să scriem asta. Into the mix. Let's add the potato water as well into the mix. Haideți să adăugăm apa de cartofi de asemenea în
mix. Știu că nu este cea mai apetisantă mâncare pentru unii și sincer, după ce am mâncat-o timp de aproape 7 ani și ceva mi s-a cam luat. A durat ceva timp până să mă pot atinge din nou de cartofi și de Kaiser. Și acum înapoi la rețetă, as a last touch, we will be adding smoked paprika. Vom adăuga boia afumat, some salt, pepper și un pic de vegeta. And a little bit of, ei bine, nu știu cum se traduce vegeta în limba engleză, dar probabil că e ceva de genul vegeta. Aici în Austria, spre exemplu, se spune vegeta. Bun. As a last touch, ca o ultimă atingere, așa, la final, we will be adding, noi o să adăugăm smoked paprika afumată, salt, sare, pepper, piper, and a little bit of și un pic de vegeta. Hai să luăm de la capăt. Am spus următoarele chestii. Am spus că to slice an onion înseamnă a felia o ceapă, to dice or to chop an onion înseamnă a mărunți o ceapă, slice the onion in half and chop it. Taie ceapa în jumătate și mărunțește-o. For this recipe, we don't even need oil. Pentru această rețetă nu avem nici măcar nevoie de ulei. That is because there's already fat in this piece of meat. Asta deoarece este deja grăsime în această bucată sau în bucata aceasta de carne. So, first off, we add the meat, then we add the onions. So, first, așadar mai întâi, we add the meat, adăugăm carnea, then we add the onions, apoi adăugăm cepele. We boil the potatoes separately. Fierbem cartofii separat. Let the onions change color a bit and afterwards add the boiled potatoes into the mix. Lăsați cepele să schimbe culoarea un pic. Let the onions change color a bit. Let the onions, lăsați cepele, change, a schimba, color, culoare, a bit, un pic. And afterwards, și apoi, add the boiled potatoes. Adăugați cartofii fierți. Boiled, fierți. Into the mix, în mix. Lăsați cepele să schimbe culoarea un pic și apoi adăugați cartofii fierți în mix. Let's add the potato water as well into the mix. Să adăugăm, let's add the potato water. Apa, the water, potato water, apa de cartofi, as well. De asemenea, into the mix. În acest mix. Into the mix, în mix. As a last touch, we will be adding smoked paprika. As a last touch, ca o ultimă atingere, așa, de final, we will be adding, noi o să adăugăm smoked paprika. Paprika afumată, salt, sare, pepper, piper, and a little bit of vegeta și un pic de vegeta. Minunat sună. Pentru mine este cea mai bună mâncare pe care acum pot să o mănânc oricând. Acum o să încercăm să descriem fiecare chestie din această bucătărie improvizată. Avem în primul rând the stove. Hai să scriem acest cuvânt. The stove. Stove. The stove. Which in my case, care în cazul meu, este an induction stove. An induction stove sau induction hob sau induction cooktop. Hai să scriem asta. An induction stove. Deci avem stove, hob, cooktop. An induction stove. Practic este o plită cu inducție. Ce e așa de complicat? Hai să scriem și traducerea. Plită cu inducție. Ce înseamnă cu inducție? Înseamnă pur și simplu că această plită nu se încălzește în mod direct. Din nou, în engleză se numește induction stove sau induction hob sau induction cooktop. Eu o să folosesc pe durata acestui videoclip stove. Apoi, we have the potatoes, which are peeled. We have the smoked meat, the smoked pork, sau Kaiser. And trebuie un pic de cafea.
and the onion. We are going to cook all of this in a frying pan, which is the one that I have over here and that I've been using for the past 5 years. Este aceasta de aici pe care o folosesc de 5 ani aproximativ. Not the best looking, but it has made some of the best dishes and it was worth the money spent. Nu arată cel mai bine, dar am făcut unele din cele mai bune mâncăruri ale mele, așa că și-a meritat toți banii. In a frying pan, we usually fry things. In a frying pan, we usually, în mod obișnuit, fry things. Prăjim chestii. Într-o tigaie, în mod uzual, prăjim chestii. We fry in the frying pan. Prăjim în tigaia de prăjit. Aici mai avem o masă pe care am așezat sau am aranjat totul. Here, we also have a table on which everything is set up. Hai să scriem asta. On which everything is set up. Up. Here we also have a table on which everything is set up. Aici, we also, noi de asemenea, have a table. Avem o masă on which, pe care, everything, totul, is set up. Este aranjat. Right here in my hand, I have a spatula, which is the typical American English name for it. It is a flat utensil used for scraping or spreading. Right here. Right here. Chiar aici. Right înseamnă și dreapta, dar combinat cu here, adică aici, right here, înseamnă chiar aici. In my hand. În mâna mea, I have a spatula. Eu am o spatulă. Which is the typical American English name for it? Care este numele tipic american, englezesc, pentru ea? Which is the typical American English name for it? Which is, care este? Mi-am adus aminte de Evanghelie. The tipicul sau tipica American English name. Numele american englez tipic for it, pentru ea. Right here in my hand, I have a spatula, which is the typical American English name for it. Chiar aici în mâna mea, am o spatulă care este numele tipic american englezesc pentru ea. So, it is a flat, flexible blade used to mix, spread, and lift food. Este o lamă, dar în cazul de față nu este o lamă ascuțită. Poate să fie și din plastic, care este plată, flat, flexible, flexibilă, folosită pentru mix, used to mix, pentru a mixa, to spread, pentru a împrăștia, and to lift food, și pentru a ridica mâncare. In British English, you might call this a kitchen scraper. În engleza din Marea Britanie, s-ar putea ca această spatulă să fie denumită kitchen scraper. I'm just gonna go with spatula. We use the spatula, folosim spatula, to mix the food, pentru a mixa mâncarea, from time to time, din când în când. It won't stick on the pan if we have a non-stick pan, but the idea is not to let it overcook on the bottom side. Nu o să se lipească de partea de jos a tigăii, dacă avem o tigaie non-stick. Now, don't get me wrong, this is not a cooking show, so you won't get exact measurements. You can find recipes way better than mine. Puteți găsi rețete mult mai bune decât ale mele. We are focusing, noi ne concentrăm on the language part of things. Pe partea de limbă of things, a chestiilor. The food is ready. The food is ready. Mâncarea este gata. Now it's time to eat. Now it's time to eat. Acum a venit momentul să mâncăm, să mâncăm. Now it's time to eat. Acum este timpul de mâncat. I made potato stew with smoked pork. I made potato stew with smoked pork. Am făcut mâncare de cartofi cu smoked pork, porc afumat, cu caiza.
Ce mai merge la mâncarea de cartofi? Știu. Un ardei iute. A hot chili pepper. Hai să scriem aici. A hot chili pepper. A hot chili pepper. Un ardei iute. Și se face că am câțiva plantați chiar aici. Here I have my chili peppers. Aici am ardeii mei iuți. Here I have my chili peppers. It is a Maya chili which can be quite spicy. I love spicy food. It is a Maya chili. Este un ardei iute de tipul Maya, which can be quite spicy, care poate să fie destul de picant. I love spicy food. Ador mâncarea picantă. Wow, avem ceva delicios pe mâna noastră. Hai să vedem ce am învățat de la capăt. Aici avem tot ce am scris până acum. Hai să luăm o dată de la capăt pentru a recapitula, să vedem cât de multe am învățat. Wow, videoclipul ăsta a fost unul lung. Faceți o treabă minunată, ați învățat foarte mult astăzi. Hai să repetăm încă o dată cu mine, vă rog eu foarte frumos. Am învățat că gustoasă înseamnă tasty în engleză, simple, simplu, înseamnă sățioasă, se traduce filling, ieftin, înseamnă cheap în engleză, as cheap as possible, pe cât de ieftin posibil. Apoi avem the ingredients, ingredientele, smoked pork, porc afumat, potatoes, cartofi, onions, ceapă. Acum la sfârșit am mai adăugat și niște chili pepper. Hai să le adăugăm și aici. Chili pepper. Ardei iute. Nu Andrei iute, ardei iute. Apoi am mai învățat. The smoked pork is incredible. The smoked pork is incredible. Smoked pork. Porcul afumat este incredibil. It is this nice slice of smoked meat that can either be eaten fresh or fried. It's simple seasoned. It's smoky, meaty, and makes food taste just amazing. Porcul afumat este incredibil. Este această felie frumoasă, plăcută, de carne afumată, care poate fi fie mâncată proaspătă sau prăjită. It's simple seasoned. Este condimentată simplu. It's smoky. Este afumată. Meaty, cărnoasă. And makes food taste just amazing. Și face mâncarea să aibă un gust minunat. Am spus first off înseamnă mai întâi. We want to peel the potatoes. First off, mai întâi de toate, vrem să decojim cartofii. To slice, am spus că înseamnă a tăia o ceapă. Ad literam, a felia ceapa. Slice the onion in half and chop it. Taie ceapa în două și mărunțește-o. Chop it. Avem chop sau dice. To dice an onion, a mărunți o ceapă. La fel și chop. Înseamnă tot a mărunți o ceapă. For this recipe, we don't even need oil. Pentru această rețetă nici măcar nu avem nevoie de ulei. That's because there's already fat in this piece of meat. Asta deoarece este deja grăsimea în această bucată de carne. So, first we add the meat. Then we add the onions. Așadar, mai întâi adăugăm carnea, iar apoi adăugăm ceapa. De ce? Pentru ca să se lase un pic din grăsimea din carne. We boil the potatoes separately. Ce înseamnă boil? Am spus că înseamnă a fierbe. To boil, a fierbe. We boil, noi fierbem. We boil the potatoes separately. Pauză de cafea. Let the onions change color a bit, and afterwards add the boiled potatoes into the mix. Let the onions change color a bit. Lasă ca cepele să schimbe culoarea un pic, and afterwards, și apoi, add the boiled potatoes into the mix. Adaugă cartofii fierți în mix. Am mai avut, let's add the potato water as well into the mix. Hai să adăugăm și apa de la cartofi în mix de asemenea. As a last touch, ca o ultimă atingere, un ultim lucru, we will be adding smoked paprika sau smoked paprika, depinde cum vreți să spuneți, paprika, o să adăugăm paprika afumată. Salt, am spus că înseamnă sare, pepper, piper, să nu fie confundat cu
hot chili pepper, care înseamnă ardei iute. Pepper înseamnă pur și simplu piper. And a little bit of vegeta, și un pic de vegeta. A little bit of, un pic de. The stove, am spus că înseamnă plita. The stove, the induction stove. Plita cu inducție, plita care induce. Ce induce? Induce căldură. Frying pan, tigaie. Here we also have a table on which everything is set up. Aici avem also, de asemenea, a table, o masă on which everything is set up, pe care este așezat totul, pe care este aranjat totul. A table, hai să scriem aici, înseamnă o masă. Is set up, este aranjat. Right here, in my hand, I have a spatula. Chiar aici, în mâna mea, I have a spatula. Am o spatulă. Which is the typical American English name for it. Care este numele tipic american englezesc pentru ea. It is a flat, flexible blade used to mix, spread and lift food. Este o lamă, dar din nou am spus, lama poate să fie și din plastic. Flat înseamnă plat sau plată în cazul nostru. Hai să scriem și asta. Plat, flat. Plat, flexible. E nevoie să scriu flexibilă. Used to mix, folosită pentru a mixa. To spread, hai să traducem cuvântul spread, pentru a împrăștia, pentru a împrăștia, to spread, pentru a împrăștia. And to lift food, și pentru a ridica mâncarea. Hai să dăm zoom in aici. We use the spatula to mix the food from time to time. We use the spatula. To use înseamnă a folosi. Folosim spatula pentru a mixa mâncarea din când în când. From time to time. De la timp la timp, ad literam. Nu vă faceți griji dacă nu ați reținut tot. Nu-i problemă, le repetăm pe parcursul acestor cursuri. The food is ready. Am ajuns la final. Wow, felicitări! Mâncarea este gata. Now it's time to eat. Acum este timpul să mâncăm. I made potato stew with smoked pork. Am făcut mâncare de cartofi cu porc afumat. A hot chili pepper. Un ardei iute. I want a hot chili pepper as well. Vreau un ardei iute de asemenea. Dragii mei, minunați. Ați fost minunați. Am terminat partea a doua din acest curs. Vă bucurați? Eu mă bucur. Pentru voi că ați ajuns până aici la sfârșitul videoclipului. Ne vedem în partea următoare. Mulțumesc tuturor de pe Patreon și membrii canalului. Salutare și poftă bună! Pa, pa!